Ce faci? Of course, că pleci, să nu te mai filmezi. Dă-te jos că o să cazi. Ma. Oh, Doamne. Ce faci? Careful. Ești răuț? Ha? Așa că nu poți fără biberon. Mă. Ok, bye. Mama pleacă, bye. Bye, Landy. I'm going bye. See you later. Bye. Vii bye cu mama? Landy, vrei să vii bye cu mama? Yeah? No. No? Mai muțică mică. Hai.